Salut și bine v-am găsit la un nou videoclip. Numele meu este Donzi Gaming și astăzi am să vă prezint cum să adăugați un skin la platforma de Steam. Prima oară, o să intrăm pe Google. O să dăm download Metro Skin. Avem prima oară Metro Skin, Steam Skins, How to change your Steam skin to Metro for Steam, YouTube. Niște videoclipuri, nu știu. Bun. Dăm prima oară la Metro. Aceasta este pagina pentru tema de la Steam, pentru tema de platformă Steam. La Take Look o să ne dea un videoclip pe YouTube cu o mică descriere cum ar arăta tema și nu știu ce. Această imagine de jos. E o scurtă imagine despre tema Steam. Pensul aceasta este să modificați tema dacă doriți să o personalizați, e treaba dumneavoastră, nu așa. Nu mai intru în detalii. Restul sunt suporturi, chestii. Bun, noi dăm download. Bun, am descărcat tema, ieșim din Google, Mozilla, Opera, ce aveți dumneavoastră. Dăm la download. Eu mai aveam o dată, din păcate, oricum o să șterg o arhivă. Bun. Extract here. Extragem, dezarhivăm arhiva. Avem Metro, intrăm în fișier, avem cele de la Steam. Nu luăm momentan nimic. Bun. Intrăm la TSPC. Local disk C, ori program file, ori program file x86, unde aveți instalat Steam-ul. Eu l-am aici și avem aici server, skin, Steam, Steam, apps. Avem aici skin. Bun. O să luăm fișierul dezarhivat Metro 4.2.4 și o să-l adăugăm în folderul cu skin. Eu îl am momentan în folderul skin, deci o să-l mai readaug o singură dată. Bun. Bun. Închidem cele două ferestre. O să deschidem Steam. Am deschis Steam. La mine este tema deja instalată, dar am să vă arăt și cum se faceți. Așa. Bun, așteptăm un pic, am dat la tema originală celor de la Steam. Tema originală a celor de la Steam este aceasta. După cum știți binevoiți, asta este tema originală a celor de la Steam. Cu acestea, bun, player, dați aici, să adăugați chestii. Bun, deci asta este platforma originală de la Steam. Bun, noi, după ce ați făcut... Mai în urmă, ați băgat aceea temă, Metro Skin 4.2.4. Bun. Noi dăm la Steam, dăm la Setting, o să dăm la Interface, că avem Account, Friends, Family, In-game, In-game, Streaming, Interface, Download, Cloud, Voice, Music, Broadcast, Web Browser. Noi dăm la Interface și avem acestea English Library, English e limba de care doriți să o aveți, e treaba voastră. Bun. Noi avem Select the skin you wish Steam to use. Requires Steam to restart. Ca să poți utiliza noua temă, o să-ți ceară restart la Steam. Bun. Noi avem acum setat pe default skin. Noi o să dăm aici Metro 4.2.4. Ok. Și dăm OK. Steam ne cere să dăm restart ca să se aplice tema. Bun. Restart Steam. Așteptăm. După cum o să vedeți, deja login-ul de la Steam este schimbat. Deci uitați, login-ul este schimbat și s-a schimbat și tema. Cum aveam înainte view setting open file, bun. Noi avem aici Metro așa. O să -ți dea Metro for Steam 4.2.4, oficial website, website oficial de pe unde am descărcat tema. Și aici avem donat change tot ce aveam înainte, decât că acum le avem pe o singură bară.
Acesta este librăria de jocuri, de tot ce avem noi, bun. Cum avem, ce avem, bun. Așa. La profil nu este nevoie, să vă zic așa, comenturi, new gift-uri, bun. Aici este noua listă cu friends, cu așa, prietenii. La download apare așa. Ca să vă pot arăta și cum s-ar descărca, am descărcat un joc oarecare care l-am aici, nu mă complic. Așa. Așteptăm puțin până își creează local files. Ca așa fac toate jocurile. Bun, și-au creat local files. La download să avem ceva de genul. Spune așa, pentru că n-am viteză la net. Bun. Și vedeți, când se descarcă, apare această bară violet. Și se încarcă, se încarcă, se încarcă până ajunge aici la final. Când a ajuns la final, gata. Uitați, se încarcă cât un pic, cât un pic. Cât de repede aveți viteza la nimic, cu atât de repede se încarcă. Bun. Acum, asta este cam tot ce am avut să vă arăt. Aceasta este noua temă de la Steam, cum ar veni, noua. Pentru cei care știu, nu este nou, pentru cei care nu știu, este nou. Bun, deci atât am avut să vă prezint astăzi. O zi bună!